Dacă vrei să slăbești și să ai o stare bună de sănătate, o idee bună este să începi să mănânci mai mult pepene galben. Acest fruct are o cantitate mare de antioxidanți care ajută la accelerarea metabolismului și, prin urmare, reduc acele kilograme în plus într-un timp scurt. În acest video vei afla despre marile beneficii și modul de preparare a unui smoothie cu pepene galben. Pepenele galben ne oferă sațietate, deoarece este compus de 90% apă, ceea ce vă va determina să mâncați mai puțin după ce ați savurat o porție de acest fruct. Și la rândul său, pepenele hidratează, previne retenția de lichide și permite eliberarea de toxine prin urină. În continuare, voi prepara o rețetă pe bază de pepene galben și alte ingrediente, care vor deveni cel mai bun aliat pentru a slăbi și a fi sănătos. Pentru început, avem nevoie de aproximativ 2 căni de pulpă de pepene galben tăiate în cubulețe. Mixăm timp de 30 de secunde cuburile de pepene galben până când se formează o pastă omogenă. Apoi adăugăm pe rând jumătate de cană de afine, o cană de cuburi de gheață sau o jumătate de cană de apă și o linguriță de pudră de scurțișoară. Mixăm ingredientele iarăși până obținem o consistență cremoasă și omogenă. Atunci când îți dorești să slăbești, consumă acest smoothie la micul dejun și între mesele principale ale zilei. Acest shake are sub 150 de calorii și vei simți cu adevărat că stomacul este plin. Această băutură constituie o gustare foarte savuroasă. Îndeoseb pe timpul verii, atunci când organismul nostru are nevoie de hidratare. Un smoothie poate fi metoda foarte bună de a ne răcori și de a lupta cu temperaturile foarte ridicate de afară, dar și pentru a slăbi. Sper că te-am convins cu ajutorul acestei rețete de smoothie cât este de important să-i acordăm atenție corpului nostru, regulat, dar și să fim atenți la ce mâncăm. Lasă în comentarii părerile tale, iar dacă îți place acest video, pune un like. Pe curând!